Salutare! Astăzi o să vă dau un cont de fete. Să începem cu cont de fete. Fete 6. Și codul este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90. Nu. Acest cont nu este chiar așa de bogat, doar că dacă nu vreți puteți să luați. Și al doilea cont de băieți o să vă-l dau acum. Și passwordul este 1 de 9.